Cartea Hristos, lumina lumii, de Ellen White. Partea a treia. Cel uns. De la anunțarea lui prin Ioan Botezătorul până la închiderea lui Ioan. Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc și făcea bine. Fapte 10:38. Capitolul 10. Glasul în pustie. Capitolul acesta se bazează pe cele relatate în Luca 1, 5-23, 57-80, 3, 1-18, Matei 3, 1-12, Marcu 1, 1-8. Înainte mergătorul lui Hristos s-a ridicat dintre credincioșii lui Israel, care de multă vreme așteptau venirea lui Mesia. Bătrânul preot Zaharia și soția lui Elisabeta erau amândoi neprihăniți înaintea lui Dumnezeu și prin viața lor liniștită și sfântă, lumina credinței strălucea ca o stea în mijlocul întunericului acelor vremuri rele. Acestei perechi evlavioase îi se făgăduise un fiu care trebuia să meargă înaintea feței Domnului pentru a pregăti calea lui. Zaharia locuia în ținutul muntos al Iudeii, dar se dusese la Ierusalim pentru a servi o săptămână în templu, o slujire care se cerea de 2 ori pe an de la preoții fiecărei cete. Dar pe când slujea Zaharia înaintea lui Dumnezeu la rândul cetei lui, după obiceiul preoției, a ieșit la sorți să intre să tămâieze în templul Domnului. El stătea în fața altarului de aur din locul sfânt al sanctuarului. Norul de fum mirositor se înălța spre cer împreună cu rugăciunile lui Israel. Deodată și-a dat seama de o prezență divină. Un înger al Domnului a stătut în picioare la dreapta altarului pentru tămâiere. Locul pe care îl alesese îngerul dovedea că este binevoitor, dar Zaharia n-a luat seama la lucrul acesta. Mulți ani se rugase pentru venirea răscumpărătorului. Acum cerul trimisese un sol să-l înștiințeze că rugăciunile lui erau pe punctul să fie ascultate. Dar îndurarea lui Dumnezeu i s-a părut prea mare ca să o poată crede. El era plin de teamă și se simțea vinovat. Dar a fost salutat cu o fericită asigurare. Nu te teme, Zahario, fiindcă rugăciunea ta a fost ascultată. Nevastă ta Elisabeta îți va naște un fiu, căruia îi vei pune numele Ioan. El va fi pentru tine o pricină de bucurie și veselie, și mulți se vor bucura de nașterea lui, căci va fi mare înaintea Domnului. Nu va bea nici vin, nici băutură amețitoare, și se va umple de Duhul Sfânt. El va întoarce pe mulți din fiii lui Israel la Domnul Dumnezeul lor. Va merge înaintea lui Dumnezeu în duhul și puterea lui Ilie, ca să întoarcă inimile părinților la copii și pe cei neascultători la umblarea în înțelepciunea celor neprihăniți, ca să gătească Domnului un norod bine pregătit pentru el. Zaharia a zis îngerului: Din ce voi cunoaște lucrul acesta, fiindcă eu sunt bătrân și nevasta mea înaintată în vârstă? Zaharia știa bine cum i se dăduse lui Avram un fiu la vârstă înaintată, pentru că avusese încredere în acela care făgăduise. Dar pentru o clipă bătrânul preot și-a întors gândul spre slăbiciunea omenească. El uitase că ceea ce Dumnezeu făgăduiește este în stare să și facă. Ce deosebire între necredința aceasta și credința plăcută și copilărească a Mariei, fecioara din Nazaret, care la cuvintele de minunată înștiințare spuse de înger a răspuns: Iată roaba Domnului, facă-mi se după cuvintele tale. Luca 1:38. Nașterea unui fiu lui Zaharia, întocmai ca și nașterea unui fiu lui Avram și a fiului Mariei, ne dezvăluie un mare adevăr spiritual, adevăr pe care îl învățăm cu greu și îl uităm ușor. În noi înșine n-avem nicio putere de a face vreun lucru bun, dar ceea ce nu putem face noi va fi lucrat prin puterea lui Dumnezeu în orice suflet supus și credincios.
Prin credință fusese dat copilul făgăduinței. Prin credință ia naștere viața spirituală și ni se dă putere să facem lucrările neprihănirii. La întrebarea lui Zaharia, îngerul a spus: Eu sunt Gabriel, care stau înaintea lui Dumnezeu. Am fost trimis să-ți vorbesc și să-ți aduc această veste bună. Cu 500 de ani mai înainte, Gabriel îi descoperise lui Daniel perioada profetică care ajungea până la Hristos. Cunoașterea faptului că această perioadă se apropia de sfârșit a făcut pe Zaharia să se roage pentru venirea lui Mesia. Acum se găsea în fața lui însăși trimisul prin care profeția fusese dată pentru a-i vesti realizarea ei. Cuvintele spuse de înger, eu sunt Gabriel care stau înaintea lui Dumnezeu, arată că el are un loc de foarte mare cinste în curțile cerești. Când el venise cu înștiințarea la Daniel, i-a spus: Nimeni nu mă ajută împotriva aceasta afară de voievodul vostru Mihail. Hristos. Daniel 10:21. Vorbind despre Gabriel în Apocalips, Mântuitorul a spus: Le-a făcut cunoscut trimițând prin îngerul său la robul său Ioan. Apocalips 1:1. Iar îngerul a declarat lui Ioan: Eu sunt împreună slujitor cu tine și cu frații tăi proroci. Apocalips 22:9. Ce frumos lucru! Îngerul care este întâiul în slavă înaintea lui Dumnezeu este cel ales pentru a descoperi oamenilor păcătoși planurile lui Dumnezeu. Zaharia se arătase neîncrezător în cuvintele îngerului. El urma deci să nu mai vorbească până la împlinirea lor. Iată, a zis îngerul, vei fi mut, până în ziua când se vor împlini aceste lucruri, pentru că n-ai crezut cuvintele mele, care se vor împlini la vremea lor. Datoria preotului în această slujbă era să se roage pentru iertarea păcatelor publice și naționale și pentru venirea lui Mesia. Dar când Zaharia a încercat să facă lucrul acesta, n-a putut să rostească nicio vorbă. Când a ieșit să binecuvinteze pe credincioși, le făcea semne într-una și a rămas mut. Ei îl așteptaseră multă vreme și se temeau ca nu cumva să-l fi lovit mânia lui Dumnezeu. Dar când a ieșit din Sfânta, fața lui strălucea de slava lui Dumnezeu și au înțeles că avusese o vedenie în templu. Zaharia le-a făcut cunoscut ce văzuse și auzise și, după ce i s-au împlinit zilele de slujbă, Zaharia s-a dus acasă. Curând după nașterea copilului făgăduit, limba tatălui a fost deslegată și el vorbea și binecuvânta pe Dumnezeu. Pe toți vecinii a apucat frica și în tot ținutul acela muntos al Iudeii se vorbea despre aceste lucruri. Toți cei ce le auzeau le păstrau în inima lor și ziceau: Oare ce va fi pruncul acesta? Toate acestea aveau scopul de a atrage atenția asupra venirii lui Mesia, a cărui cale trebuia să o pregătească Ioan. Duhul Sfânt a venit asupra lui Zaharia, care a profetizat lucrarea fiului său, spunând aceste cuvinte frumoase: Și tu, pruncule, vei fi chemat proroc al celui prea înalt, căci vei merge înaintea Domnului ca să pregătești căile lui și să dai poporului său cunoștința mântuirii, care stă în iertarea păcatelor lui. Datorită marii îndurări a Dumnezeului nostru, în urma căreia ne-a cercetat soarele care răsare din înălțime, ca să lumineze pe cei ce zac în întunericul și umbra morții și să ne îndrepte picioarele pe calea păcii. Iar pruncul creștea și se întărea în duh și a stat în locuri pustii până în ziua arătării lui înaintea lui Israel. Înainte de a se naște Ioan, îngerul spusese: Va fi mare înaintea Domnului, nu va bea vin, nici băutură amețitoare și se va umple de Duhul Sfânt. Dumnezeu chemase pe fiul lui Zaharia la o lucrare mare, cea mai mare lucrare încredințată vreodată oamenilor. Pentru a face lucrarea aceasta, Dumnezeu trebuia să fie cu el. Duhul lui Dumnezeu avea să fie cu el numai dacă asculta de cele spuse de înger. Ioan trebuia să fie un sol al lui Jehova pentru a aduce oamenilor lumina lui Dumnezeu. El trebuia să dea o nouă îndrumare gândurilor lor. Trebuia să impresioneze cu sfințenia cerințelor lui Dumnezeu și cu nevoia lor după dreptatea sa desăvârșită. Un asemenea sol trebuia să fie sfânt. Trebuia să fie un templu al Duhului Sfânt.
Pentru a îndeplini lucrarea sa, trebuia să fie sănătos la corp și plin de tărie intelectuală și morală. De aceea era nevoie ca el să-și stăpânească poftele și patimile. Trebuia să dea dovadă de o așa stăpânire de sine, încât să poată sta neclintit în orice împrejurări, ca și stâncile și munții pustiei. Pe timpul lui Ioan Botezătorul, lăcomia după averi și iubirea de lux și petrecere erau larg răspândite. Plăcerile senzuale, petrecerile și bețiile provocau boli și degradare fizică, întunecând înțelegerea spirituală și slăbind împotrivirea față de păcat. Ioan trebuia să fie un reformator. Prin viața lui cumpătată și prin îmbrăcămintea lui simplă, el trebuia să fie o mustrare pentru excesele timpului. De aceea, s-au dat părinților lui Ioan învățăturile cunoscute, învățături de viață cumpătată aduse de un înger de la tronul lui Dumnezeu. Caracterul este mai impresionabil în copilărie și tinerețe. Atunci trebuie să câștige un om puterea de a se stăpâni. În casă și la masă, în viața de familie, se exercită influențe ale căror urmări țin veșnic. Mai mult decât orice dar natural, obiceiurile formate în primii ani decid dacă un om va fi biruit sau biruitor în lupta vieții. Tinerețea este timpul semănatului. Ea stabilește ce fel de seceriși vom aduna în viața aceasta și în cea viitoare. Ca proroc, Ioan urma să întoarcă inima părinților la copii și pe cei neascultători la umblarea în înțelepciunea celor neprihăniți, ca să gătească Domnului un orod bine pregătit pentru el. Prin lucrarea de a pregăti calea pentru întâia venire a lui Hristos, el era reprezentantul acelora care au să pregătească un popor pentru a doua venire a Domnului. Lumea s-a dedat la plăceri, rătăcirile și minciunile sunt fără număr. Cursele satanei pentru a pierde suflete s-au înmulțit. Toți aceia care vor să-și desăvârșească sfințenia în temere de Dumnezeu trebuie să învețe cumpătarea și stăpânirea de sine. Poftele și patimile trebuie puse sub stăpânirea puterilor mai înalte ale minții. Această stăpânire de sine este absolut trebuincioasă ca să avem acea forță intelectuală și acea pătrundere spirituală care ne vor face în stare să înțelegem și să practicăm adevărurile sfinte ale cuvântului lui Dumnezeu. Din cauza aceasta, cumpătarea are locul ei anumit în pregătirea pentru a doua venire a lui Hristos. De fapt, fiul lui Zaharia ar fi urmat să fie educat pentru preoție, dar învățătura din școlile rabinilor l-ar fi făcut nepotrivit pentru lucrarea sa. Dumnezeu nu l-a trimis la profesorii de teologie ca de acolo să învețe cum să interpreteze scripturile. Dumnezeu l-a chemat în pustie ca să învețe din locurile naturii și de la Dumnezeul naturii. Locuința și-a ales-o într-o regiune singuratică, în mijlocul dealurilor pustii, cu trecători sălbatice și peșteri stâncoase. Dar era voia lui să uite bucuriile și strălucirea vieții pentru disciplina aspră a pustiei. Aici mediul înconjurător era favorabil obiceiurilor de simplitate și de lepădare de sine. Netulburat de zgomotele lumii, el putea să studieze aici învățăturile naturii, revelației și ale providenței. Cuvintele spuse lui Zaharia de către îngeri fuseseră deseori repetate lui Ioan de părinții lui temători de Dumnezeu. Din copilărie i s-a arătat fără încetare lucrarea pe care o avea de făcut și el a primit această sfântă însărcinare. Pentru el, locurile singuratice ale pustietății erau o scăpare binevenită din societatea în care bănuiala, necredința și stricăciunea ajunseseră să stăpânească aproape totul. Nu se încredea în propriile sale puteri de a sta tare împotriva ispitei și se ferea de a fi mereu în apropierea păcatului ca nu cumva să piardă simțământul nespusei lui păcătoșenii. Fiind de la naștere consacrat lui Dumnezeu ca nazireu, el și-a însușit acest vot, consacrându-se pentru viața întreagă. Era îmbrăcat ca profeții de pe vremuri și veșmântul era din păr de cămilă strâns cu o cingătoare de piele. Se hrănea cu lăcuste și miere sălbatică, pe care le găsea în pustie, și bea apă curată din izvoarele dealurilor. Ioan însă nu ducea o viață de lenevie, de tristețe ascetică sau de înstrăinare egoistă.
Din timp în timp căuta să se amestece printre oameni și totdeauna era un observator interesat de ceea ce se petrece în lume. Din locul lui retras, el urmărea desfășurarea evenimentelor. Cu o putere de pricepere luminată de Duhul Sfânt, el studia caracterul oamenilor ca să știe cum să ajungă la inima lor cu solia cerului. Povara misiunii sale îl apăsa. În singurătate, prin meditație și rugăciune, căuta să-și oțelească sufletul pentru lucrarea care l-aștepta. Deși se afla în pustie, nu era scutit de ispite. Pe cât era posibil, închidea orice cale pe care ar fi venit Satana. Cu toate acestea, ispititorul îl ataca, dar sensibilitatea lui spirituală era trează. El își dezvoltase tăria și hotărârea de caracter și cu ajutorul Duhului Sfânt putea să recunoască apropierea lui Satana și să se împotrivească puterii lui. Ioan a găsit în pustie atât școala cât și sanctuarul. Ca și Moise în munții Madianului, el era înconjurat de prezența lui Dumnezeu și de dovezile puterii sale. El n-a avut parte ca marele conducător al lui Israel să locuiască în mijlocul solemnei maiestăți a singurătății munților, dar în fața lui se aflau înălțimile Moabului, dincolo de Iordan, vorbindu-i de acela care a întărit munții și a încins cu putere. Înfățișarea tristă și înfricoșătoare a naturii unde se afla locuința lui în pustie îi zugrăvea și mai bine starea lui Israel. Via roditoare a Domnului ajunsese o ruină întristătoare. Dar deasupra pustiului se întindea cerul frumos și strălucitor. Norii care se adunau negri și aducători de furtună erau încoronați de curcubeul făgăduinței. La fel strălucea deasupra decăderii lui Israel slava făgăduită a domniei lui Mesia. Norii de mânie erau ținuți în frâu de curcubeul legământului său de har. Singur, în noaptea tăcută, citea făgăduința dată de Dumnezeu lui Avram cu privire la urmașii numeroși ca stelele. Lumina zorilor, colorând munții Moabului, povestea despre acela care trebuia să fie ca lumina dimineții când răsare soarele în dimineața fără nori. 2 Samuel 23:4. Iar în strălucirea din miezul zilei, vedea splendoarea înfățișării lui când se va descoperi slava Domnului și orice făptură o va vedea. Isaia 40:5. Cu inima plină de temere, dar și de bucurie, el cerceta solurile profetice, descoperirile cu privire la venirea lui Mesia, sămânța făgăduită care avea să zdrobească capul șarpelui, Shilo, pacificatorul, care trebuia să vină înainte de a se pune capăt domniei pe tronul lui David. Timpul venise. În palatul de pe muntele Sion trona un guvernator roman. Pe temeiul cuvântului neînșelător al Domnului, Hristos se născuse. Tablourile inspirate din cartea lui Isaia arătând slava lui Mesia erau studiul lui ziua și noaptea. Odreasla din rădăcina lui Ișai, un împărat care va domni în dreptate, hotărând cu nepărtinirea asupra nenorociților țării, un loc de scăpare împotriva furtunii, umbrea unei stânci într-un pământ ars de soare, Israel nu va fi numit părăsită, nici țara pustiu, ci Domnul îl va numi plăcerea mea, iar pământul lui Beula. Isaia 11:4. Inima singuraticului exilat era plină de această viziune glorioasă. El privea pe împărat în frumusețea lui și uita de sine. El admira maestatea sfințeniei și se simțea fără putere și nevrednic. Era gata să alerge ca trimis al cerului, fără să se teamă de vreun om, pentru că privise la Dumnezeu. Putea să stea drept și fără teamă în fața monarhilor pământului, pentru că se închinase înaintea împăratului împăraților. Ioan n-a înțeles deplin natura împărăției lui Mesia. El aștepta ca Israel să fie scăpat de vrăjmașii lui naționali, dar ținta cea mare a nădejdii lui era venirea împăratului în dreptate și așezarea lui Israel ca un neam sfânt. Așa credea el că avea să se împlinească prorocia dată la nașterea lui. Își aduce aminte de legământul lui cel sfânt, că după ce ne va izbăvi de mâna vrăjmașilor noștri, ne va îngădui să-i slujim fără frică, în sfințenie și neprihănire, în toate zilele vieții noastre.
El vedea poporul său înșelat, mulțumit de sine și dormind în păcate. El dorea să-l trezească la o viață mai sfântă. Solia pe care i-o dăduse Dumnezeu trebuia să-i trezească din letargia lor, să-i facă să tremure din cauza marilor păcătoșenii. Înainte ca sămânța Evangheliei să poată fi semănată, țarina inimii trebuia desțelenită. Înainte să caute vindecare la Isus, trebuia să-și dea seama de primejdia adusă de rănile păcatului. Dumnezeu nu trimite soli pentru a linguși pe păcătos. El nu trimite solii de pace ca să-i legene pe oamenii nesfințiți într-o siguranță falsă. El pune poveri grele pe conștiința făcătorului de rele și îi străpunge sufletul cu săgețile convingerii. Îngerii slujitori îi prezintă judecățile îngrozitoare ale lui Dumnezeu ca să se adâncească simțul nevoii sale și să-l facă să strige: ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Atunci mâna care a umilit până la țărână ridică pe cel pocăit. Glasul care a mustrat păcatul și a făcut de rușine îngânfarea și ambiția întreabă cu cea mai duioasă iubire: ce dorești să fac pentru tine?